Salut, prieteni! Salut! Noi să ne jucăm cu colecția mea foarte scumpă și unica în lume. Una din cele mai rare colecții de Hot Wheels-uri din lume. Această colecție a fost strânsă peste 10 ani și vrem în episodul de astăzi să vă prezentăm. Hai! Începem cu primul model. Cea mai rară, uitați-vă! Wow, ce frumoasă, ceva sportivă, foarte frumoasă. Da. Wow. Ce aici? Dacă nu pot scoate. Wow, ce un hot rod, ceva Hot Wheels original, foarte frumoasă. Old car American. Yes. Frumos. Asta, mașinuța asta poate să ducă sub apă. Poate să... Merge sub apă? Da. Ford Ram. Foarte frumos. Uite, e Ford Raptor, ceva ediție americană. Da. Ceva și roțile sunt mai ridicate, ca de obicei, ca la restul. Foarte frumoasă. Wow, uitați ce frumoasă e mașina asta. Îmi pare că e tot futuristică, cum era și asta. Uitați. Da, se aseamnă foarte mult. Cred că din aceeași colecție. Da, eu cred că e un prototip. Foarte frumos. Dar începem de aici, de rândul de jos. Avem ceva deosebit. Wow. Monster Truck. Da, asta e ceva mașina lui Scooby-Doo. Foarte frumoasă, verde, așa, frumoasă. Uite ce roți mari are. Chiar îmi place. Așa. Wow, asta, dacă nu mă greșesc, asta e Family Car. Uitați, are două biciclete din spate. E foarte frumoasă. Da. E o mașină specială la ediție de 50 de ani de când Hot Wheels există. Uitați. Mic tot e pasionat foarte tare de Hot Wheels. Da, ce văzut Family Car. Wow, dar asta e ceva foarte frumoasă. Ceva cu flames, culoarea roșie, chiar îmi place, așa e frumoasă. Arată bine. Așa. Prezintă-o tu pe asta, uite ce e frumoasă. Eu te parcă mașina lui... nu Scooby-Doo, dar Snoop Dogg. Da, e mașina lui Snoop Dogg. Vedeți, are... mereu iese fum din ea. Așa. Are și focul, uitați-vă. Da, e foarte frumoasă. Vedeți? Da, super. De următoare. Wow, dar asta e ceva tot... Uite, ceva cu silver, cu argintiu, cu albastru. Da. Chiar e frumos. Uite ce faruri are. Chiar e ceva interesant. Iar asta este cea mai futuristică mașină din toată colecția mea. Uitați ce de frumoasă e. N-are uși și deschide de sus. Și tot e aproape argintiu. Chiar e frumoasă. N-am mai văzut așa ceva niciodată. Are și roți din argintiu. Super. Super. Wow, dar asta e ceva mașina lui Vin Diesel din Fast and Furious. Uite ce e frumoasă. Wow. Vezi, se vede și motorul, vezi, un muscle car. Trebuie să aibă peste 1000 de cai putere. Poate și mai mult. Poate și mai mult, corect. Wow, tot e foarte futuristic. Asta e taxi, vedeți? Wow. Asta e mașina de ta preferată. Da. Da, super. Chiar îmi place, chiar arată bine. Wow. Wow, dar asta e ceva, uite ce port bagaj are. Asta tot e din Fast and Furious. Uite ce flăcări frumoase are. Are un... Uitați ce culoare are. Un vinil ceva pe ea, foarte frumoasă. Are culoarea mat. Da, chiar e frumoasă, așa strălucește parcă la lumină. Uitați ce mașină, o leacă e cam... Dă-se măciul la ea. Asta e ceva Hot Wheels, chiar scrie pe ea. Ceva din ediție chiar de la Hot Wheels. Da, și... Are spoiler. Uitați-vă, vedeți? Uitați ce roți mare are, vedeți? Vedeți scrie ce Hot Wheels. E foarte frumoasă. Wow, dar așa ceva n-am mai văzut. Asta e mașină sau ce e asta? E skateboard.
Skateboard marca Hot Wheels? Da. Wow, uite. Chiar arată bine. Arată ceva interesant. Uitați ce mașină frumoasă, uitați ce roți mari are. Uitați, are așa o culoare frumoasă, un violet și e o leacă futuristic și parcă arată ca un avion. Super. Stai că asta e ceva mare. Wow. De asta ce cu numărul 88, Parcă- are geamuri roșii. Are parcă... Nu știu, ceva mașină de, nu știu, de așa de apocalipsă, ceva frumos. Da. Asta așa când rămâi un fel de zombie apocalipsis. Gata. Wow! Da, mașina asta chiar e frumoasă. Mașina asta se schimbă sub apă, cum e și asta. Da? Da, Schimbă ambele culorile? da. Și în ce culoare devine asta? Un verde deschis, așa că asta e mașina ta preferată. Da, asta e un Porsche? Sau nu? Nu, e Mazda. Da, Mazda, da, e bună mașină. Bună mașină. Wow, dar asta ce este? Ceva, poți să zbori în spațiu, așa-i? Da, asta a fost la începutul emisiunii noastre de astăzi. Wow, foarte frumos. Wow, uitați asta, parcă e dintr-un film, uitați ce de frumoasă, uitați ce roată mare din spate. Da, Uitați și da. discurile, sunt foarte frumoase. Pare destul de basic. Arată de rale. Super. Super. Wow. Astea sunt preferatele mele. Asta e un Ford Mustang din 67 cu geamuri portocalii. Foarte frumos și alegerea de culori. Foarte tare îmi place griul la mașini, mai ales culoarea asta gri. Chiar e frumoasă. Mașina asta mi foarte tare îmi place. Îmi place cum aici au făcut, vedeți? Parcă jumătate de roată nu se vede. Și e foarte lungă, mai lungă decât, de exemplu, asta. Nu mai lungă, Da, vedeți? chiar e frumoasă. Chiar e frumoasă. Wow, dar asta e ceva, mașină Formula 1, nu? Sau doi, sunt mai multe, dar Foarte frumoasă. e foarte rapidă, cea mai rapidă. Da, arată bine, parcă arată ca un rocket ceva. Wow! Parcă mașina asta seamănă mai tare a lui Vin Diesel. Da, e posibil, arată foarte Da, bine. uitați ce motor are. Vreau să o arătăm și la urmăritorii noștri. Foarte frumoasă. Începem cu ultimul rând. Hai împreună mâine să-l prezentăm. Da. Deodată. Wow, asta ce? Mazda tot. Asta tot e Mazda. Wow, uite ce frumoasă, așa e basic, dar e clean. Ce frumoasă. Chiar e frume. Estetic. Da. Mașina asta parcă loc e basic. Da, poate fi așa ceva. Da, e foarte puternică deoarece uitați câte liste are pentru să iese. Da, de țevi de evacuare, are foarte frumoasă. Și motorul se vede afară. Da, chiar e frumos. Wow, uite aici ce model. Foarte frumos. Și așa, îmi plac foarte tare modelele astea Hot Wheels, unde sunt așa linii desenate. Chiar e ceva frumos. Wow, uitați la mașina asta ce... Asta e Tesla Model X. Asta când a apărut modelul acesta 10 ani în urmă. Da, și ele se ridică ușile sus, Se ridică în spate. niște aripi, dacă cunoașteți. E family car și e electrică. Da, e un family car full. electric care e foarte frumoasă. Da, Chiar e un model reușit. da, corect. Wow, dar asta e ceva de nisip, ceva de... Parcă e de junglă, ceva din filme. Chiar e un model drăguț. Înseamnă cu un tractor așa, interesant. Uitați-vă la mașina asta, wow. Uitați ce spoiler mare are, vedeți? Ia. E Hot Wheels. Da, chiar e frumoasă. Chiar e frumoasă. Așa, următorul model. Wow, dar ce e asta? N-am mai văzut așa ceva. Uite, Da, uitați ce roți mari are ce din roți are spate. din spate și ce roți mici are din față.
E futuristic foarte tare. Chiar e frumos. Ceva școlară asta violet cu verde. Super. Asta îmi pare că e mașina mai mult americană de fermieri. Vedeți ce țin lucrurile care îi duc sau... E foarte frumos, uitați. E basic, dar e clean. Da. Așa, ultimele mașini. Wow, dar asta... Ce foarte mult îmi plac mașinile fără acoperiș, așa când mergi vara, îți umblă părul, foarte frumoasă. Uite ce mașină frumoasă. Uite și de aici din spate e așa portocaliu. Wow! Chiar e frumos, scrie Hot Wheels pe ea. Super. Și ultima și a doua mea preferată mașină din toată colecția, uitați. Uitați ce frumoasă e. Da, e ceva cu dinozauri? Da, Ce e e asta? foarte... Noi le considerăm unele din cele mai frumoase. Punem la loc și arătăm altele 3. Începem cu rândul ăsta de jos. Wow! Mașina asta se schimbă culoarea sub apă și ea devine galbenă. Foarte frumoasă. Un Mitsubishi Lancer. Corect. Asta este automobilul nostru care noi în fiecare zi ne ducem undeva. Noi ne deplasăm mereu cu el. Da, e foarte frumos. E Spider-Man mobil. E mai de 100 de ori mai super ca la Batman. Mult. Așa. Următoarea mașină. Wow! Asta e ceva în hot rod, ceva cu flames, cu flăcări, cu foarte frumos, așa, o culoare albastru glossy. Foarte frumoasă, jante portocalii. Foarte frumoasă. Hai următoarea tu. Wow, asta e, dacă nu mă greșesc, asta e din Marvel. Asta e la fi. prietenul nostru, Hawkeye. Poate să fie foarte frumoasă. Corect. Foarte bine arată și scrie Avengers pe ea. Da. E din seria Marvel. Wow, aceasta e ceva, un Monster Truck. Ceva e frumoasă. Și uite, în ce stare intactă e păstrată. Foarte frumoasă. Și culoarea asta bronzie cu roșu. Foarte frumoasă. Au. Wow, asta... Ceva, un van? Da, cu pizza. Asta e Andy's. Pizza van? Da. Ce gustos. Chiar ce-am mâncat o pizza acum. Da. Uite, ceva, un Dodge Viper roșu. Uite ce linie are. McQueen. Da, eu când eram mic vroiam să am așa mașină foarte mult. Foarte tare îmi place. Asta e chiria să Ce două mașini. Wow. Ce e asta? Tot e un fel de Spider-Man mobil. Foarte frumos. Asta e de ceva de curse lungi, ceva. Da. Foarte frumoasă. Îmi place la nebunie. Asta ce-i? Asta... Așa, wow. Asta e ceva de dirt rally. Da, da, da. Foarte frumoasă. E ceva de drifturi. E de rally. Da, e foarte frumoasă. Modelul acesta e foarte reușit. Hai, următorul rând. Wow. Modelul ăsta nu e chiar așa de reușit cum era așa Aista. Da, tot e ceva foarte rar și colorat, uitați. Da, da, da. Roz cu albastru, ceva, Da. și fete și băieți. Super. Super. Wow, dar ce ceva mic. Wow, asta e un Volkswagen Beetle verde. Ca la Mr. Foarte Bean. frumos. Nu ca la Mr. Bean, dar chiar e un model reușit. E ceva micuț, așa, pentru domnișoară, pentru Spider-Man Girl. Ceva foarte frumos. Să mai colorăm și în roșu. Ce e asta? Wow, verde. Dar asta tot e ceva de rale. Foarte tare seamănă cu modelul ăsta. Ia Ia stai. să le comparăm. Wow, E la fel. parcă-s la fel, numai Nu. că e ceva alte ediții, Culoare. Da, arată foarte bine ambele. Chiar e ceva rar. Da, eu. Asta e limited edition, asta e cu GoPro, făcut un parteneriat cu Hot Wheels și GoPro. Dacă vedeți asta, aici puteți pune o cameră și puteți, de exemplu, când mergem, apoi să filmeze. E foarte frumoasă. Da, e model foarte reușit. Următorul model, wow, ce tot e ceva American. Aud,
tot îi plac foarte mult colecțiile noastre. Wow, uite ce frumoasă, măi. Cu geamuri așa, portocalii, foarte frumoasă. Acum asta e ediție specială. Stai să o scot. Da, eu să încerc. Na. Asta e ediție specială la Asta e mașina lui McDonald's. SpongeBob. Da. Da, asta seamănă foarte mult cu McDonald's. Da, și cu... Tu la cameră e mâna, că nu se vede. Foarte bine, ține biruț. Arată foarte bine. Da. Uitați ce de frumoasă. Are și cartofi și hamburger. Foarte frumoasă. Da. Următoarea mașină. Wow, dar asta e ceva futuristic. Uite ce n-are podă, e tot e galben, vezi? Da. Foarte frumoasă. E ceva din viitor, ceva un prototip. Wow! Mașina asta e foarte frumoasă. Uitați ce motor are ieșit. Cred că are mulți E cai ceva putere. muscle car, ceva Da. American. Cred că are multă putere. Uitați-vă, vedeți, are argintiv aici. Aici trebuie să te duci să mergi cu el. Chiar e frumos. Are Parcă și stă un dinozaur. dinozaur deasupra. Da. 2. Foarte frumos. Foarte frumos. Îmi place. Bun. Și cu asta închidem episodul nostru de astăzi Da. cu cele mai frumoase mașini, 50 mașini Hot Wheels din istoria mașinilor Hot Wheels. Da, și cele mai scumpe. Fiți cu noi, urmăriți-ne pentru următorul episod. Like, subscribe and follow. Da. Și comment. Bye bye! Bye.